Da, poate și este timpul să facă, pentru că femeia a fost victima violenței de-a lungul întregii istorii, așa cum tot ce este mai slab, mai frumos, mai delicat, este mai ușor victima violenței. Violența este o boală a sufletului, o boală, o patimă, un păcat, care a cuprins omenirea încă de la început, de când Cain și-a ucis fratele. Violența care i-a fost dată omului de Dumnezeu ca să biruiască răul, a fost îndreptată asupra fratelui, a fost îndreptată asupra aproapelui și pe măsură ce omul a devenit mai slăbănogit de păcate și mai neputincios, și-a revărsat violența asupra celui mai slab decât el, a celui mai neputincios decât el și în felul acesta femeia a devenit victimă din ce în ce mai autorizată în opinia lumii acesteia. Că așa am apucat, așa a fost dintotdeauna, că femeia era de gură și trebuie bătută și așa mai departe. Ca orice act de violență, îndreptat asupra oricui, violența este un păcat și cine acceptă păcatul, cine nu luptă împotriva păcatului, devine complice la păcat. În sensul acesta am putea să îndrăznim să spunem că femeia care nu se împotrivește prin căi spirituale, duhovnicești, păcatului celui care o agresează, care este violent cu ea, nu mai este doar victimă acestui păcat, ci devine și complice la păcat. Datoria noastră este să-l ajutăm pe aproapele să nu săvârșească păcat împotriva noastră. Dacă mă duc într-un loc aglomerat, voi avea grijă ca banii pe care i-am să-i pun într-un loc în care fratele meu care fură, care face păcatul, să nu cadă în acest păcat. Și fac o faptă bună de două ori. Una, că îl împiedic să facă păcatul acela. Doi, că rămân cu banii de care am nevoie pentru creșterea copiilor mei, pentru satisfacerea nevoilor mele și așa mai departe. În privința violenței femeii este însă atât de greu. Îmi dau seama că nu pot vorbi fără o implicare emoțională, pentru că eu însă sunt femeie și am trăit, am crescut într-o familie în care femeia a fost victima violenței. Tatăl meu, Dumnezeu să-l odihnească, o bătea pe mama și eu, copil fiind, n-am văzut vreodată că ar fi pe drept. Poate că omenește vorbind, o fi fost motive, vreodată și adevărate sau obiective, pentru care mama era lovită, bătută, înjurată dar părinții spun, oricare ar fi motivul, nu avem voie să ne mâniem, pentru că Dumnezeu ne dă putere să nu greșim când ne mâniem. Deci eu mă mânie pentru că sunt iute din fire, dar Dumnezeu îmi dă putere să nu fac rău. Dacă victima, dacă femeia, dacă eu, în calitatea mea de copil, nu l-am avut pe Dumnezeu, nu l-am pe Dumnezeu care să mă apere de cel rău care lucrează și prin soțul meu, și prin tatăl meu, și prin fratele meu, și prin vecinul meu, atunci eu nu mă pot apăra singură decât cu o altă violență. Dacă el mă lovește, eu îl șignesc sau îl lovesc și eu. Pentru că violența, am zis că este o boală. Și când el își manifestă această boală, dacă eu îi răspund cu violența mea, nu fac decât să-i sporesc răutatea, nu fac decât să-i sporesc violența. Și mersul acesta către vindecare, la început pare imposibil. Din cauza asta și se mulțește violența în halul acesta. Pentru că sunt niște prejudecăți, să le zicem așa, niște concepții zidite în mintea căzută, în mintea bolnavă de păcat, care favorizează fenomenul. Unul am spus, că așa sunt bărbați. 2, că sărăcia ar fi de vină. 3, că alcoolul este de vină. Dar toate acestea sunt prejudecăți, nu este adevărat. Adevărat este că sărăcia îl face mai violent pe cel violent, că alcoolul îl face mai violent pe cel violent, dar nimeni nu mi-a mie răspunderea că sunt violent. Violența e boala sufletului meu și eu trebuie să mă fac sănătos. Pentru că există copii multimilionari care își împușcă colegii în școli, există bărbați care sunt violenți, sau există atâta violență la oameni care sunt putre de bogați, care fac bani chiar din comerț cu violența, care fac bani ucigând oameni. Și ei ucig oameni cu plăcere. Nu. Violența este o boală a sufletului omenesc, care sigur că se agravează. Dacă eu am fost victima violenței, devin mai violent. Da, așa zicea și mama, Dumnezeu să o odihnească. Unde să mă fi dus, mamă? Că tata era la fel și pe voi cum vă lăsam și cum vă creșteam și unde mă duceam. Nu cred că soluția este distrugerea familiei, distrugerea căsnicii. Nu. Eu cred că soluția este vindecarea bolii. Dacă o femeie are un bărbat bolnav de hepatită, divorțează pentru că e bolnav de hepatită? Nu.
îi face tratament, se ocupă să-i dea mâncare de regi, să-i facă ceaiuri, să aibă grijă și-și ia medicamentele, pentru că ei nu prea sunt atenți, până se face sănătos. Dacă e bolnav de cancer, chiar unul care a fost foarte violent, aleargă la medici, îi face, poate există totuși un remediu, se duce la biserică, se duce la maslu, face dezlegări, se străduiește să-l facă sănătos. Oare, de ce nu încercăm noi să ne vindecăm bărbații și copiii și pe cei care ne violentează de această boală? Noi putem face ceva ca să îi ajutăm să se vindece. În primul rând, atunci când este foarte violent, trebuie să-l legăm. Eu nu pot, dar chem poliția să-l lege. Apoi trebuie să-l ajut să-i fie frică, să fie frică și rușine. Nu-i mai este frică de mine, nu-i mai este rușine de mine, nu e frică de Dumnezeu, nu este rușine de Dumnezeu, că ani de zile, secole, la rând, această violență a fost ținută în frâu de frică și de rușine. Frica de Dumnezeu și rușinea de oameni. Acum ne-am emancipat, nu tu frică de Dumnezeu, nu tu rușine de oameni, ba dimpotrivă, facem o virtute din lucrurile rușinoase. Și atunci iată-ne singuri cu neputința noastră și cu deznădejdea noastră. Dar acesta este momentul în care trebuie să ne aducem aminte, nu suntem singuri. Dumnezeu este cu noi și va rămâne cu noi până la sfârșitul veacurilor. Și El a adus leac, vindecare pentru toată neputința, pentru toată boala. Și atunci, eu, victima, mă duc eu la doctor. Dă-mi un leac, doctore, dă-mi un leac, Doamne, pentru mine și pentru bărbatul meu. Până atunci, cum spuneam, îl leg, nu? Chem poliția, din dragoste. Din păcate, chemând poliția, la amendează și tot eu trebuie să plătesc. Apelez la prieteni, la nași, la părinți, strig, țip, nu mă rușinez, ies afară, plec, îl ameninț eu pe el, îl ameninț cu legea care e de partea mea, scoaterea lor din casă, pentru că totuși e inuman ca agresivul să rămână în casă cu căldură, cu lumină, cu frigiderul plin și victima să se ducă într-un centru odată, fără nimic din toate acestea. Acum societatea va face mult și repede, pentru că fenomenul devine îngrijorător de distrugător. Și ne distrugem unii pe alții, fără niciun fel de milă. Și acest bărbat care își bate soția, el a fost victima violenței tatălui lui și suntem victime și victime a prejudecăților, a violenței, a neștiinței, a păcatului. Deci soluția pe care eu, ca maică, o pot oferi și ca făptură care a suferit din cauza agresivității bărbaților și care a biruit aceasta cu Dumnezeu. Eu vă recomand, surioarelor, să apelăm la doctorul sufletelor noastre, la Dumnezeu. Sigur, la Dumnezeu pe care îl găsim în biserică, care lucrează în biserică, prin tainele ei, prin rugăciunile ei, prin sfaturile părinților duhovnici. Și vom vedea minuni. Deci, concomitent cu apelarea la serviciile acestea ale lumii, odată ce această civilizație mi-a dus curent electric, eu îmi pun lumină electrică în casă, nu stau cu lumânarea, nu îmi bag frigiderul în sobă, îl bag în priză, folosesc frigiderul, folosesc mașina de spălat, folosesc calculatorul, pentru a-mi ușura viața, pentru că Dumnezeu i-a dat omului minte și i-a dat creativitate ca să facă lucruri din ce mai frumoase, mai bune, spre binele omului și slava lui Dumnezeu. Și atunci, și ca să mă apăr de rău, odată ce mă duc la doctor împotriva microbului și a virusului, de ce să nu mă duc la ce a adus lumea aceasta pentru frânarea violenței? Dar dacă eu nu sunt cu Dumnezeu, voi folosi televizorul pentru porcărioare și pentru porcării care îmi distrug viața, voi folosi internetul pentru distrugere, voi folosi frigiderul ca să mă bag pe cel omorât în el. Toate acestea le voi folosi spre distrugerea mea și a semenilor mei, fără Dumnezeu. Și atunci, chem și poliția, apelez la drepturile mele de om, îmi iau măsuri să am unde să fug până când sunt în pericol, trebuie să fug, să-mi salvez viața. Nu, las rușinea deoparte, că e mai rușinos să mori decât să-ți salvezi viața. Dar în același timp fac tot ce se poate ca să mă vindec pe mine și pe bărbatul meu, să-mi vindec familia mea. Sigur că da. Nu numai că ne ajută, ne salvează, pentru că noi, dacă rămânem victimele mecanismelor psihologice, unde funcționează frica, lipsa de prețuire de sine, complexele și toate astea sunt produse ale psihismului nostru. Păi, noi nu suntem doar psihic și nu doar fizic, noi suntem și duhovnice și duh. Și acolo vine Dumnezeu. Și când eu voi afla și voi simți
că sunt o ființă de neprețuit în ochii lui Dumnezeu, că sunt de o valoare exact, că lasă 99 de oi ca să mă salveze pe mine, că sunt după chipul lui și că vocația mea e să fiu sfântă, adică să fiu ca Dumnezeu, atunci eu cum să mă mai disprețuiesc cu mine că n-am o diplomă? Care ce îmi face diploma? Este ceva aparent, ceva exterior. E păcat să nu ai conștiința propriei tale valori pentru că nu știi cine ești. Crezi că ești produsul biologic al părinților tăi. Dacă știi că ești om și că omul este făcut de Dumnezeu ca să fie purtătorul chipului lui, să fie ca Dumnezeu. Și când mă duc la Dumnezeu și zic, Doamne, fă-mă ca tine, fă-mă frumoasă, fă-mă bună, fă-mă unică, Tu pune în mine toate minunile astea. Asta să cerem, nu că să moară capra vecinului, că să-mi reușească fata la și să mă mărit cu cutare. Câte fete, câte femei n-au făcut păcate ca să se căsătorească cu bărbatul care astăzi le agresează. Și atunci culeg ce am semănat. Dar nu-i nimic, mă duc și semăn din nou. Adică, Doamne, Tu știi, în prostia mea am făcut asta, dar acum vino în viața mea, vino în căminul meu, vino în familia mea, Doamne. Și atunci Dumnezeu ne va da putere să fim altceva, ceva în care lui îi va cădea mâna pe lângă trup, nu o să îndrăznească să mă ating. Ceva care îi va stârni admirație și respect până la urmă. Dar asta cu multă răbdare, cu rugăciune, cu post, cu respectarea poruncilor lui Dumnezeu. Apoi, violența, să mă iertați, violența, agresivitatea generează agresivitate. Orice gest agresiv se întoarce împotriva noastră. Ori noi, cele mai delicate făpturi ale lui Dumnezeu, femeile, am făcut cele mai îngrozitoare crime. Am ucis prunci în pântecul nostru, fără nicio milă. Îmi povestea o fetiță îngrozită acum cum i-a făcut întrerupere de sarcină doctorul și a luat cu o pensetă de acolo o părticică din prunc și a arătat, uite, era băiat. Și acum ea sigur că este în șoc. Și atunci, această violență se întoarce împotriva noastră. Noi urâm, suntem urâți și nu știm cine ne manipulează. Sângele copiilor noștri strigă din pământ, așa cum sângele lui Abel striga din pământ. Și ce vom face? Să ne împăcăm cu Dumnezeu, să ne împăcăm cu cei pe care i-am ucis, să ne lepădăm de răutatea noastră și atunci răutatea celorlalți va fi neputincioasă. Dacă noi ne curățim, dacă faci curat, nu mai vin toți acești diavoli, toate aceste duhuri rele care vin și sporesc răutatea și violența celor de lângă noi. Aceasta este soluția, cea adevărată. Altfel, va trebui să facem legi ca să-l omoare pe agresiv și victima va deveni agresivă și va omorî pe alții și ne ucidem. Fără Hristos, fără iertare, fără iubire, fără împăcarea cu Dumnezeu și cu noi înșine, nu există ieșire.